Bună ziua, deci... Se mai la practică. Dar vezi tu, nu știu, uite-te în mijlocul ăla unde e cercul ăla. Boule. Te uiți, gândește-te să te uiți Aici? acolo, acolo să te uiți să-ți încadrezi fața, în gen să ai mereu fața acolo, ca să fii încadrat pe mijlocul camerei. Deci suntem aici la practică. Și dacă dai o leacă în jos, nu te mai vezi. Treia. Și suntem... Ora 2. Deci, cât e? Treia, ora 2. Ia arată. Păi pui pe ecran, repede, așa. Vedeți un video ăla mai Despre telefon. Aici, Bun, și avem o problemă. Luca, care e problema? noi este blocați. Adică... Facem ce de liceu. Deci, vreau să vă arăt aici că zici că este... Deci că e film horror. E că e pula mea. Ce părere ai, Luca, că suntem închiși în liceu? Păi, dacă nu știu de ce facem altfel, Da, nu cred că e ușa deschisă pe aici. vezi că o părere de Bun, deci... Hai să vedem. După cum se poate observa, suntem închiși în liceu. nebun. Și cineva de aici este foarte idiot. Dar... Cineva e acolo? Nu. Nu e nimeni. Bun, ca ușa. Da, să Bun. Ce pula? Nu. Vină mă, bea dracu pe aici. Știi pe aici. Cu aici că e joc horror. Ce pula mea e aici, coaie? Explorări în liceu. Alo, Vlad, că mână pe Instagram. Da, aici ce avem? Escape room, scoai, ești prost. Backrooms. Ce pula mea e asta? What the fuck, oare? Aici ce pula mea? Bă, ăsta e backrooms, scoai. Hai că ai bani. Incompetentule. Taci, mă, vină încoace, mă. Mamă, ce putea pișea. De ce setup are David aici? Mamă, cu aici putea pișea de pula mea. Da, deci în concluzie suntem blocați în liceu. Nu putem ieși. E ora... 24. E ora 24 minute, noi suntem blocați în liceu. Și iar domnul nici urmă de el. Noi n-am lăsat ușa deschisă. Să-mi bapă. Zi-mă, închis? Da, Da, cu aia e închis. Știi ce merge acum, mă? Care are, mă, telefon de la cu jack? Eu. David, ăsta cum se deschide? Dă mesajul tău. Vrei să faci trepie? Da, pare.
Ai auzit de ce poate de Mega? Ce s-a întâmplat cu aici? Îi face figuri Spotify cu aia. În Da. ultima vreme, da. Nu, de când ai băgat ăsta, nu mai vede playlist-ul. Da, cu aia, vede decât melodiile descărcate. Ok. What? Bun, deci noi suntem aici la Daily Vlog. Montăm dracu să ne iei CNC, mașina aici safety first. Am prins aici ca lumea Eurotrai, nu se mai mișcă. E utilizabil, chiar este utilizabil, mă mir. Și interesant, vedem acum, băietul acolo mai montează ceva. Eu aici trebuie să montez ceva, băietul aici strânge să se asigure că Eu nu stau strânge degeaba. nimic. Ăsta stă degeaba. Marcu e stresat că suntem închiși în liceu. Să cadra bine. să plec în pula mea acasă. Ăla vrea să face la păcănire. Ăsta vrea să plece acasă, fiecare cu treaba lui, mă. Avem aici aparatură, avem curent, e cel mai important lucru, avem curent. Și altceva, nu avem ce să mai zicem. Ha? Dacă nu mai vine mulți. Dacă noi avem numărul lui, avem pălăria lui. Crezi că îl doare cu aia? Crezi că îl doare pe el în pulă de pălărie? Da, mă, că bă, răcește la pământ. Bun, mă. Hai, crezi că... Ce aveți, bă, dar să dau aici. Gang, gang. Nu cred că îl interesează pe domnul Moise de pălăria lui. Cred că îi se rupe pula, original. Cine e original? Bă, posibil să se rup cu pula de pălărie. Bă, dar tu ai reușit să montezi căcatul ăla, băi. Aproape. Bun. Bă, cu aia ăla... Închide-mă ura mea ăla acolo. Dacă sunt E cineva editor pe aici? Știe să editeze careva? Da, eu. În afară de mine. În Paint. Ce se editeze? Videouri. Videoclipuri? Da. Să editezi video. Bă, asta Bă, cu filmora Neo merge. din Matrix. A? Cu filmora merge. Ce film ora cu Bă, aia? da. De unde pula mea e mentul ăsta? Follow Vlad pun că mână pe Instagram. Davide vinde poze cu picioare. A? Davide vinde poze cu picioare. Du-te mă, drept. Du-te mă, calculatorul domnului pornit. Îi pune, nu l-a pornit ăștia. Nu mă pornit nimeni. Ia pune să Fantome. Îs fantome cu noi în liceu. Mamă, dar să știi că se vede mișto cu verdele ăsta. Ia, dă-i o leacă, dă-i o leacă. Fete. extensiv. Mamă, zici că ai la video. Zici că... Da, bă, dar chiar se vede mișto filtrul ăsta. Te-ai pula mea și că ai la video. Filtrul ăla verde, bă. Și dacă îl apare, ce faci? Așa, Așa, bă, dacă... uite, deci, aici avem motor de meleoane. Bă, frumos convertură. E vreo 8, 6, 7, dracu, cât o fi mă de ăsta. Mine mă întreb cu aia. Bă, gen, tot kit-ul e 800 de lei, tot kit-ul, l-am căutat pe net. Și Da, ai stabilizator pe cameră? da, nu pe full, nu pe 4K 30 de pixeli. Dar putem face stabilizare din edit. De asta am pus 4K, ca să pot face stabilizare din edit. Dar știi, dar ești conștient că... Ești conștient că dacă filmează cu ultra-wide n-ai 4K, nu? Ba da, ai 4K. Ai 4K pe ultra-wide? Da. Luați-mă arme cu voi. Bă, ori unul ai 4K 60 și pe ultra ai 4K 30. Marcu, ce faci? Uite, mă duc să văd dacă este o... Zi mă, mai veni cineva? Hai să vedem. Davide, hai la parter să vedem dacă a venit cineva. Ia. Da, e domn. Bună ziua! Ne-a închis înăuntru!
Deci, noi suntem blocați în liceu. E ora 3. David stă cu curul pe geam. Deci, David stă cu curul pe geam. David stă cu curul pe geam. Sunt profesorii la uși, dacă vrei să filmezi. Mă duc să filmez? Bă, deci coaie. E pula coaie ăștia, o să după aia mă ceartă dacă îi filmezi, ești prost. A, s-a deschis ușa. S-a deschis ușa. S-a deschis ușa, nu mai interesant. Evadăm din liceu acum. Nu mai am uzat. Dacă nu, Marcă, poți să pleci. Da? Ce mai? Da, și domnul. Ne-am deschis